26 frate, cică luna asta party foarte tare, ia-ți de vrei și nevasta dacă vrei să vii. Fă o rezervare într-o seară frumoasă, mai ești din tipare. Dacă ai chef de caterincă sau ești talentat, avem și concursuri din alea de rimat și multe surprize vă așteaptă garantat. Așa că hai cu noi la Next Suburban, decât să stai acasă cu ochii în ecran. Cântăm și ne distrăm până dimineața, încingem atmosfera, deci nu se lasă ceața. Îți spun sigur că nu o să te plictisești, că hip-hop-ul te face să te îndrăgostești. Poate microfon, ceva vrei să grăiești sau poate vrei să vii doar să privești. Noi te așteptăm acolo cu stiluri golănești. Acum îl las pe Irus Rev în continuare, că petrecerea e făcută la scară mare. Ne vedem în club pe la ora 9, eu v-am lăsat și pace vouă. Hai să dăm play și să ne apucăm de treabă. Cu frații din Next am pus încă o dată pentru voi. Am adus acum în Divino Battle MC și cel mai bun Camino. Mai sunt câteva zile până pe 26. Vino pe scenă ca un demon triplu 6. Deci te așteptăm dacă nu cumva ești lasă. Vii lângă noi ca să rupem niște bași, că e o rampă de lansare, una la 1.000.000. Aici poți să arăți că ești bun pe off the dome. Avem premii, avem juriu, avem distracție, deci nicio problemă în ecuație. Și după finală treci pe avarie, că urmează show-ul făcut de carie. Deci hai să ne distrăm, ridicați mâna sus dacă ați înțeles ce am avut de spus. Underground pe viață cu fratele Bonescu, pentru că noi scriem exact ca Eminescu. Tot ce simțim pun pe bas pentru voi, că niciodată coane nu m-am dat pentru foi.